Doamnelor și domnilor, haideți să-l primim cu aplauze puternice pe al nostru prezentator simpatic, Dan Badea! Domnule Badea! O, maestre! De parcă n-am fi stat ca viermi în aceeași cameră. Da. E adevărul că e un sentiment de ăsta drăguț, știi, după ce faci un reality, te vezi cu oamenii, te împrietenești, la un moment dat văd că ești ca la sărbare, așa mă simțim. Hai, du-te pe scenă și spune poezia. Bună seara, stimați jurați, bună seara, onorat public, bună seara, Șerban. Ce bine că ai venit și tu. Bă, ai un pic de emoție, adică trebuie să fii atent la multe chestii. Cum o dai, ce ritm, se râde, nu se râde, ți-e calm, nu ți-e... Bă, o mie de... Cred că aș fi terminat dacă ar trebui să urc pe scena asta. Da? Dragilor, aș vrea să începem această seară cu o poveste de care, din nou, cu drag mă despart aici la Umor. Așa că este ultima oară când voi spune ce mi s-a întâmplat când am fost prin Afganistan. Este o poveste foarte românească, deși se petrece în Afganistan. Era de 1 decembrie în anul 2002, s-a făcut o delegație foarte mare ca să mergem să distrăm trupele care se aflau acolo în misiune, da? Unde am fost în Kandahar erau 4.000 de americani, e important de știut, 4.000 de americani și doar 100 de români. Și noi ne-am dus cu mare delegație, da? Cu domnul Sergiu Nicolaescu, odihnească-se în pace, cu general de armată, era un ansamblu armatei, cu muzică populară, aveam un țambal cu noi. Trupe pop, trupe dance, da? Ne-am dus pe Băneasa și ne-au îmbarcat într-un avion Hercules pe care armata românească, ce a făcut? A luat 2 avioane Hercules care luptaseră în Vietnam ca sate și au făcut unul bun. Sună poveste românească? Sună exact. Noi asta am aflat în zbor. Eram, bă, și dacă se strică ceva? Deci noi nimic, că e Nea Mirel și a venit Nea Mirel îmbrăcat, știi, cu un halat de albastru, cu niște sârme pe buzunar. Sunt aici, tati, stați liniștiți. Știi? O reparat, zice că e Dacie. Bun. Ce s-a întâmplat în acest avion? După ce că am stat 14 ore, atenție, 14 ore, am stat pe 2 bucățele de fier, așa, cu o pânză. Da? Și eu, pentru că sunt prost, mi-am convins prietenii mai proști decât mine să nu ne îmbrăcăm gros. Că am zis, bă, chiar dacă e 1 decembrie, când mergem acolo în deșert, o să fie cald, în avion e avion, suntem ok. Eu negândindu-mă că acel avion căra bombe și, drept urmare, n-avea căldură. Ne-am pe noi de frig. Deci am fost, ăștia mai bătrâni erau cu șube, cu nu ce. Noi, uite așa, muream de frig și la un moment dat, nu știu ce am făcut, am zis, Nea Mirele, hai să găsim o soluție. Bă, Nea Mirel, nu era degeaba în avionul ăla. A găsit el, o soluție, a scos o țeavă de undeva de la motor, îți dai seama că n-aveai de unde. Când dădea Nea Mirel drumul la căldură, bă, frățioare, deci noi cum eram pe rânduri așa, ne luau șosetele foc pe rând. Toți spuneam, oprește Nea Mirel, oprește Nea Mirel, până în fundul avionului, știi? Asta s-a întâmplat 14 ori. Acum, pentru că noi, suntem lipsiți de orice raționament, noi bărbații, am băut bere, ne gândindu-ne noi cum e treaba cu toaleta în acel avion militar. Pentru că ați văzut și voi, în orice avion de ăsta, chiar și low cost, bă, ei au pus la toaletă o ușiță mică acolo. E la mișto, îți dai seama, că nu e vreo mare. Cine o dă ca lumea, ai văzut, să întoarce avionul din drum. Zice ăla, domne, niște probleme, aterizăm la Budapesta. Dar de fapt, da? Aici nici măcar ușiță nu era. Era așa, pe margine eram noi artiștii, ca să zic așa, și pe mijloc erau așa, țambalul, niște murături, niște sarmale, că era 1 decembrie, duceam de-astea la... Da? Ziceai că e low cost-ul de Luton, dacă ați văzut vreodată. Deci exact, niște găini vii mai lipseau și aia era. Și în spate de tot aici, era o toaletă de inox, nu o să o uit niciodată, că am fost de multe ori, da? Deci doar vasul de wc de inox, așa, care lucea, și au pus o perdeluță de aia de duș, dar care era până aici era. Deci când te duceai practic la toaletă, mai bine nu o trăgeai, că era evident ce faci, știi? Acum, noi cum am tot fost băieții, când vedeai picioare spre toaletă, eram ok. Când vedeam și cât un malac, că mai intra câte unul mare așa, și vedeam picioare îndreptate spre noi, e clar că nu făcea pipi din picioare, de jos așa ca fetele, da? Dacă să mai coordona și cu Nea Mirel cu căldura, mamă, ne-a nenorocit. Mă rog, am zburat, cu frigul a fost, nu știu ce, mai avea Sergiu Nicolaescu, știi, mai avea, el cum era cu niște șube, el era pregătit, dar tot timpul avea niște reflexe de astea din filme, mai zicea, un fleac am dărdăit, niște, era, bă, dacă el putea să stea să îndure frigul, am îndurat și noi. Am aterizat, ideea este următoarea. Ai văzut și tu, Delia, când te duci pe alte meleaguri, ai diferență de fus orar, da? Aici a fost cea mai derutantă treabă,
Pentru că aveam 3 ore, fraților. Deci era ora României după care ne ghidam și am plecat. Era ora Afganistanului diferită de ora României și ora armatei americane, care e o oră universală în lume, se numește Zulu, și aia vorbesc numai în ora aia, știi? Că ei ziceau, concertul e la 6. Bă, dacă n-am ieșit la toate orele 6, ora Afganistanului, ora României, bă, niciun cod, nimic, înțelegi? Trebuie să vă mai spun că după 14 ore de zbor continuu, ne-au dus în misiune, ca așa e România, frate. Hai să ieșim în misiune, hai! Eu nu o să vă ascund că aveam o geacă roșie, subțiric așa pe mine, bă, râdeau americanii, deci toți erau, că tot îmi ziceau, retarded. Eu zic, ce are, mă, de ce îmi zic ăștia retarded? Pe urmă am înțeles, eu eram red target în codul lor. Înțelegi? Și m-am dus ca prostul, că am vrut eu să fac o șmecherie, am luat un microfon de ăsta de la MTV și am zis că fac niște interviuri. Și nu mi-a mers cablu și când m-am dus la MTV cu materialul tot e așa. Știi că n-am semnal. Că asta a fost norocul meu. Românii ce-au făcut? Că iar e poveste românească. Au zis, toți americanii stăteau în niște corturi băgate în pământ. Pentru că din când în când mai trecea câte o rachetă. Știi ce lejer vorbeau? Ieri a tras unul, uite așa, a trecut pe lângă noi. Dar stați liniștiți că facem concert. Spunându-ne asta, românii ce au făcut? Deci, după ce că erau alea băgate în pământ, așa unde ar fi trebuit să stăm, românii au zis, nu, domne, am construit pentru voi o cabană cu etaj albă. Frate, nu vrem să stăm aici. Vă rugăm frumos, ospitalitate românească, lăsați-ne dracu, stăm aici în cort. Mă rog, hai să vă duc în seara concertului, da? Mare concert, atenție, 4.000 de militari care nu mai văzuseră o femeie de nu știu când, care stăteau în război, tineri, în deșert, da? Am avut 8 boxe, parcă, toate luate de armata română, nu erau 2 la fel. Tu știi ce înseamnă asta. Sunau nimic. Bine. Nimic. Nu s-a auzit nimic. Cu aia 4.000, vreau să vă zic așa, haosul a început așa. Au venit Nea Mirel cu încă unul, cu țambalul prima oară. Știi cum încep la noi? Să începem frumos. Bă, stăteau americanii să uitau, zic, oh, it's a barbecue or something, live barbecue, că nu înțeleg ce e aia. A mai venit și nenea ăla cu furculițele alea bandajate și a început râng, tâng, râng. Ok. Și a venit, bă, frate, din spate, o doamnă, venerabilă așa, pe la 70 de ani, un pic plinuță, cu portul tradițional, cu fotă, cu nu știu ce, uite așa legănată, a intrat pe scenă. Bă, nenișorile, când au început aia 4.000, când au văzut-o pe doamna asta, în fotă, la 70 de ani, și aia făceau băi, lăsați 70 de ani, bă, eram fotă. Dar aici cred că vine, era nefotabil, înțelegi? N-ai cum. Eu știam ce urmează. Eu știam că urmează Amadeus. Niște ființe adorabile, cântă cu viorile. Bă, dar pentru ei, vă dați seama, era un fel de porno cu viori. Dacă la doamna aia în foto au făcut așa, am alergat de nebun de unde eram între ei așa, să încerc să le spun fetelor, ori nu mai intrați, ori face ceva, că e pericol, ne iau pe tot. Deci ăștia nu o să aibă milă de nimeni. Și când am fugit, fetele au apucat să intre pe scenă, au închis ochii, vă dați seama, 4.000 de militari care făceau ca toate alea. Și uite așa, au intrat fetele, n-au deschis ochii. Era una, nu o să niciodată, avea un contrabas utilizat, nu era de la cu formă, știi, era electronic așa. Bă, și mai făcea și așa, era... Stai seama ce vedeau aia. Eu de aici în spate, cu ochii deschiși, nu ca ele cu ochii închiși, eu îi vedeam pe aia pe militari și cum, bă, parcă se încărcau. Deci uite așa erau, toți erau... Legea marțială, aia. Măcar mor... Nu mă mai interesează nimic. Un glonte, dacă mi-au mâine, eu în seara asta eu vreau să am un artist, o artistă, nu contează, sensibil toți. În momentul în care s-a terminat prima piesă a fetelor, da? Și au făcut alea, strang! Când au deschis ochii și au văzut pe aia că erau, bă, le mâncau de vii. Deci așa erau. 4.000, da? Ele trebuiau să cânte 6 piese. A doua piesă au cântat-o, nu știu dacă ați fost vreodată la o nuntă. A văzut că la 10 seara încep lăutare și sunt plini de... Și pe la 5 dimineața asta așa. Așa a fost a doua piesă. Aia nu mai știa cum să se ascundă după contrabasul ăsta, stătea într-o rână, așa. A fost ceva teribil. În concluzie, am scăpat cu toți cu viață. Deși, crede-mă, am avut o senzație la un moment dat că o să fie cozi așa la fiecare artist din România, nu conta ce era, ca la autografe, numai să zică, haide, hai că noi suntem aici. Bă, deci știi cum arătau oamenii ăia? Știi cum arătau aia 4.000 de soldați? De parcă dacă venea un general de la cea, ok, guys, puteți să faceți ce vă așteptați voi, dar toți odată, hai, dacă făceau toți odată, erau atât de stătuți, cred că ieșea un nor de talc. Așa arătau oamenii, da? Dar, de dragul următoarelor glume,
aș vrea să ne gândim că s-ar fi întâmplat cu zilele astea, da? Vă dați seama cum ar fi fost avionul de întoarcere? Toți stăteam în picioare, eram ca în tramvai așa. Haideți, domnul Nicolaescu, stați jos. Nu, drăguță, lasă. Ați fost la toaletă? Cred că am fost, cred. Un pic. Un fleac. Ne-au ciuruit. Asta a fost Afganistanul pentru mine. Și din fericire am și niște poze. Și haideți să vedem. Iată-mă în misiune cu geaca roșie retarded, după cum vedeți, cu prietenul Merinu în misiune. Așa am dormit claie peste grămadă. Și aici puteți vedea primul selfie făcut vreodată de un artist în viață. Aveam o cameră imensă și am făcut un selfie. Asta a fost eu. Vă mulțumesc. Să aveți o seară minunată. Ai comedie fără pauză Și porție dublă de Ai Umor pe Antena Play. Așa că abonează-te pe Antena Play Ca să vezi edițiile integrale Ai Umor, și tot ce nu s-a văzut la TV. hai, Antena Play!